Marius, după ce am vizitat barajul Poiana Uzului, am o întrebare de baraj pentru tine. Ia să vedem. De ce scrie pe tine Blues in the Garden Festival? Te-am prins! Încercăm să construim ceva. De cât timp? Anul ăsta o să fie a treia ediție. Cum a luat naștere festival? Dintr-un gând. Al tău. Am fost la prima ediție a festivalului de jazz de la Baia Mare și pur și simplu am fost fascinat de ce a fost acolo. Am pornit în pandemie, în plină pandemie. A, da. În timp ce alții închideau ușile, noi am deschis. Va fi în ultimul weekend din luna august. Ok. Adică înainte de a începe lumea, școala, facultatea, deci de a mai un pic de vacanță? Din vacanțe. Da, bine să treacă pe aici și să... Să-l întâlnească pe Marius, dar pe cine? Cine cântă? O să avem pe, în prima zi, o să deschidă Dusty Ride din România. Pe urmă o să fie o trupă din Italia. Lasă să urmărească. Ia urmăriți programul de la Dărmănești, Festival de Blues. Nu le spune chiar tot. Aici te ține? O să facem și aici o scenă, începând de anul viitor. Da. Mai povestește-mi despre Dărmănești. Așa de bine povestești. Păi nu cred că o să ne ajungă timpul ca să termin toate poveștile. Amintiri din copilărie. Ai, da, uite, mi-amintești de Ion Creangă ceva de mare respirație. Ți-am spus că la Dărmănești e magie. Uite magia. Zic, înainte de a merge către urși, da, să ne îndulcim un picuț, nu? Da, ca să avem energie. Un pic de energie, pentru că ți-am pregătit o surpriză și nu o să pleci de aici până când o să îmbraci o piele de urs. Da, urșii au poftă și ei de mure, păi, de afine, de afine, fructe, de fructe de pădure, sigur. Păi și așa că ne luptăm cu ei? Ne luptăm, da, sigur. Ia, hai să luptăm. Hai să vedem. O să faci aici o scenă, o să fac și o scenă. Unde mai mergem? De aici? Da! Mergem la urs. Mă sperii sau să mă bucur? Suntem într-un loc plin de istorie și magie. Dar de ce s-au adunat atâția? Cum? Da, e o chestie inedită, pentru că ursul nu este decât iarna la Dărmănești, în ultima zi a anului, pe 31 decembrie. Dar am decis pentru voi să-l scoatem și vara. Ca să știe lumea. Dacă vreți să veniți aici pe 31 decembrie, o să vedeți o nebunie. 31 decembrie, o nebunie cu sute de urși, cu mii de oameni, peste tot în România. Acum lumea îmbracă pielea de urs sau îmbracă un cojoc pe dos și spun că sunt îmbrăcați în urs. De fapt, legenda e de aici. De aici, din Dărmănești? Da, și nu doar pentru că vrem noi să spunem o legendă, ci pentru că uzii care se trăgeau din neamul pecenegilor erau niște luptători, erau vânători. Și voiau să te compare cu urșii? Nu. Nu? Pentru a putea, atunci când murea căpetenia, pentru a lua locul un alt uz, noi căpetenii, pentru a deveni căpetenii, trebuia să intre în pădurile nemirei, fără nimic în mână, și să omoare cel mai mare animal. Cel mai mare animal, ca și acum și atunci, era ursul. Star!
oameni cu piei de urs în plină vară. Unde-i Marius? Marius! Ia uite ce fioroș! Ia uite ce fioroș! Care mai de care mai fioros? Ăsta-i dat! Uite, ăsta are și cercel în nas! Ia uite-l! Și ăsta are! Extraordinar! Ce, mamă, ce periculos! Aici trebuie să cunoști pe cineva, cum îl cunosc pe Marius, care m-a lăsat singur. Decembrie, că atunci ne vedeți în toată splendoarea noastră. Aolea! Luați-te pe mine asta, că mor! Mamă, mamă! Mulțumesc! Uite, așa e mișcarea. Mai lasă-mă aici, la urși! Ai văzut magia? Da, este o energie extraordinară. Cred că iarna e... Iarna e... E uluitor! Uluitor, într-adevăr. Ăștia-i Dărmăneștiu. Și ei sunt pe cartiere? Cum sunt? Sigur, sigur. În fiecare cartier există o tradiție, există un joc, un ritual, dar cred că să lăsăm urșii deoparte. Nu! No. Da, mă duce în altă parte. Îți prezint un tip fabulos, care alaltă era în Londra, a auzit că se joacă pielea de urs la Dărmănești, s-a urcat în avion, și a venit aici. Știi să joci? Alex. Alex, da. Bună! Bine ați venit la Dărmănești. Tot așa? Ai tot participat așa la 31 decembrie? Întotdeauna, în fiecare an. Și când vine vremea, tu vii din Londra încoace? Da? Chemarea pământului. Nu putem să ratăm așa ceva. Dar când ai început să joci asta? Ah, de mic copil, întotdeauna. Și aveai o blană? Ceva în sângele nostru, da. Pielea ursului. Avem mai multe. Din strămoși. Mai multe? Ce cu trăsura asta? Asta e o plăcere de-a noastră. Așa? Cai la fel. Astea sunt ale tale? Da. Serios? Da. În Londra te-ai dus să faci ce? Să muncești ca acolo? Ca orice visător, da. Ca orice visător? Și cu banii de aici ai venit tot în Dărmănești? Aici am investit, acum facem mai multe. Aha, aha. Deci, tot aici o să ne întoarcem. Și deci asta participă la 31 decembrie? La, de acum o să participe, de am cumpărat-o, da. A, ai venit cu ea? Acum, da. Proaspăt? Aseară am cumpărat-o. Am plecat din aeroport cu prietenul meu, am fost la Roman, am cumpărat-o și am adus-o aseară acasă. Ei, da. E nou-nouță! Păi trebuie să ne dăm cu trăsura. Haideți, ce ziceți? Dacă vreți să mergeți, haide. Haide un pic, Alex! Unde sunt? La lup. Sunt și lupi și urși! Dar dacă-s cu tine, sunt în siguranță. În siguranță, întotdeauna. Ele știe care-s jocurile. Dar văd că ești foarte patriot, garnisit cu steagurile. Steagurile noastre, țara noastră. E adevărat că de aici a pornit tradiția asta? De la noi, din zonă, da. De la Uzi? Uzi, da. Voi știți de Uzi? Mai știe lumea așa? Tinerii mai știu? Cred că mai știu, încă mai știu. Sper să nu uite și o să mai înveți unul pe altul, dacă nu-ți mai prieteni la școală. Păi voi învățați, ținându-vie. Noi, pe putem, da. Această încercăm să ținem vie tradiția asta noastră. Răsura era pentru cei mai bogați. Aaa, avea semnificat. Noi n-am fost și nici n-am să fim vădată prea bogați. Am vrea să fim mai mult bogați sufletește decât material. Cred că asta ne-ar face mai buni. Și ne-am iubit mai mult și am trăit mai bine în țara noastră. Absolut. Că sunt mulți care pleacă și zice că nu vor să mai vină niciodată aici acasă. Dar țara noastră e mult mai bogată în foarte multe treburi decât cred alții. Da. Uite ce ți ofer, pentru că tu crezi în România, avem un cadou. Mulțumesc, să rămân. Care ți se cuvine. Măi, și eu cred în România! Știu că îți place la trăsură, dar hai să mergem și în altă parte. Măi, nu mă lasă să...